Să ne apropiem de suferințele care sunt copiii ăștia de stradă, sunt bătrâni, să fie lipsiți de orice ajutor, e bine, trebuie să ne facem neapărat prin asta oarecum cunoscuți și poală și dragoste. Să putem avea, mă rog, în ajutor suferințele care ne mai salvează. Adică să dovedim că se poate face ceva, chiar fără venituri și mă rog, ajutoare ai străinilor. Despre bine, ajutoarele străine, și le-au făcut cu Sfântul Munte. Ce au făcut grecii? Le-au dat într-adevăr dolari, le-au dat bani și au făcut în sfârșit acolo drumul, șosele, și-au asfaltat și-au pleitat existența lor. Acum îi cere, păi v-am dat, acum ne dați și voi. Trebuie să vizitezi odată pe an măcar femeile Sfântul Munte, să treacă și ele, că drepturile omului și așa mai departe. Încât tot ajutorul străin care vine, nu vine fără scop, vine cu obligație, vine cu oarecum un revers care nu-ți convine să iubească omnicească. Și relația noastră cu cei din jur, cu parohiile, cu cei care avem în jur, copiii care, eu observ că vin la mănăstire, ei simt că la mănăstire este un izvor. De exemplu, lângă noi e și discotecă. Ei vin la mănăstire. O parte vine la mănăstire, o parte la discotecă. Cum să facem să ajungem mai mult la mănăstire? Trebuie să oferim ceva. Asta e părerea mea, poate, cumva, o școală de ceva, să le arătăm că... Acum, de pildă, deși sunt foarte refractari, învățătorii, generali, profesorii, aici în zona asta, oricât îi căutați să-i apropii cumva, să lasă greu. Păi dacă nu vezi un profesor, nu vezi într-o biserică cu greu vine cu copiii într-o sărbătoare națională. Nu vin, domnule, să tem, să temut veșnic și nu vor să se disipească de ateism acesta, de viața, și să timorească, dacă cumva te duci, dar dacă se schimbă mâine macabru și mă întreabă, păi te-ai dus la biserică, ia treci la o parte. Teama este în continuare. Este mereu în continuare și acum vine premii la copii. Noi nu dăm niște cărți, am trimis la Galo și pe la Poiană și aici în școala noastră, dar atât și mai mult copiii sunt destul de afectivi și legați de viața bisericească. Acum nu mai vorbim și raportul de preoți și mănăstiri sunt destul de stângace și dușmănoase. Este foarte frumos. Puține locuri unde, da, aici și puțin în neamț, e moștenit așa dușmănie între mănăstiri și parohie. E moștenit. Multă răutate, multă ură, până și în predică ar fi în stare să spună că și voi la Petru Vodă, acolo sunt oameni periculoși, legionari și spus pe rele. Dar să studieze, să vadă, să urmărească, să vadă ceva. Părintele Vasile de la București, el nu spune că, dar el nu știe, n-are habar ce se petrece aici și ce facem noi, ce lucrăm noi. Așa lucrează, pentru că e un duh satanic ca să ne răscolească orice aspect mai bun și deosebit în lumea creștină. Că de ce să faci la miezul nopții, că de ce să faci cu tale lucruri? Păi că nu e, și îți găsești justificări în canoane, să le aduci și în față. Că nu e corect, nu e drept. Dar tot ce se persecută mai mult, să știți că acolo trebuie să și trageți. Acolo trebuie să și gândiți. În viața politică, în partidele astea. Ce vreți voastre? Care din partide? Partide care se impun prin dolari, care se vin corupții, care se impun prin minciune, prin înșăciuni. Asta îl prostăși pe om, că țara noastră nu știe săracul. Dacă îi dai gata la pensie 5 lei, s-a terminat, e bun. Uite, acum, o luat-o de sus, în jos. Uite, trebuie bine știți. Acum, o venit și-ți comunică. 47 milioane are un patriarh sau un mitropolit sau un episcop, până la ultimul, în sfârșit, rabin și pastor. Ne-a pus în oală acolo. Și acum te afișează. Uite că ta. Ce spune poporul ăsta, măi, când vede în realitatea alții milioane? Nu. Să adun toate salarii, toate pensii dintr-un județ și parcă n-ating culmea aceasta a unui om. Îți făcute cu scop, fetelor.
Îți făcute cu rost, bine determinat, să ne urâm între noi, să ne, în sfârșit, cramponăm în poziții deosebire dușmănie și să împiedicăm să ne descompunem. Asta e scopul. Nu vine să ritualul 1 milioane așa și venitul de care. Mai acum muncești, să ai acolo, să agonisești și n-ai nevoie de ei. Să ai ei nevoie. Poporul ăsta are nevoie de noi. Nu de viața politică și de toate răutățile care se fiind în noi. De aceea nu gândiți și nu vă temeți, n-avem nicio grijă. N-avem de pierdut nimic decât viața și noi ea. Dar rămânem măsurit în această așa obligație jurământ care l-a depus în fața Sfântului Altar. Părintele, și dar ne confruntăm și cu o prigoană psihologică. Cum rezistăm într-o prigoană psihologică? Păi, cum nu rezistăm, ca să e mai periculoasă prigoană psihologică. Ei au știut să o introducă în viața popoară, în viața lumii. Nu viețul cineva. Când a mai fost nebunia asta a lumii? Continentul Asia peste Europa, Europa peste America, America peste Africa, popoarele, în sfârșit, răzvrătite și ameți, au transformat lumea aceasta în Babilonul profezic. Noi trăim aceste vremuri, dacă noi nu le înțelegem și ne ducem, în sfârșit, după gustul acesta al lor, după planul lor, noi trebuie să rezistăm indiferent cum. Chiar dacă conducătorii noștri bisericești au luat o rangă, s-au dus, noi trebuie să rămânem pe linia cuvenită și a bunului simț al nostru, a neamului nostru. Nu ne putem pierde. Nu avem ce pierde. O să ne ia de aici, să ne arunce în altă parte, mergem așa. Așa s-au păstrat în valorile noastre. Prin necaz, suferință, prin durere, prin oarecum nevoințe unul așa altul. Și nici o suferință, nici o lacră, nici o durere, nici o teamă sau grijă nu este fără rost înainte de ele. Toate sunt înscrise și acolo Dumnezeu ne va ajuta la judecată ca să vină cu bagajul fiecăruia. Așa încât rămânem pe poziția aceasta creștinească care ne va putea avea și pentru bucuria mântuirii și aceea ce căutăm în viață. Acum ce mai spune până ziua? Părinte, iertați-ne. Vedeți, noi venim de acolo din Ardeal, dintr-o zonă în care, cu adevărat, țara arde. Pentru că oamenii acolo în jur se simt că au ortodoxie, preoții în jur se unesc, ei simt bucuria aceasta unei slujbe întregi, firești, cu tot ce înseamnă un izvor ortodox adevărat, unde biserica și mănăstirea este un izvor de viață și de cultură, de ce nu? De aceea mă gândeam că aici, în zonă, pictura aceasta tradițională este firească, este frumoasă, sculptura este cum ar fi a locului, acolo nu e. Și de aceea, poate, e nevoie de o infuzie, de o ajutor mult în a face o școală de pictură acolo, a face o școală de sculptură, în a arăta copiilor că se poate, le putem da ceva ca mod de viață. Pentru că ei vin la mănăstire, spun mică, eu la mănăstire mă duc, orice, nu pot să mă oprești. Nu se mănă tot la mănăstire. Că ei sunt copii totuși, dar ei vor să fie acolo izvorul de viață. Și atunci venim și noi și punem nădejdea și dragostea în izvorul unde am început ca să le descoperim lor adevărata viață. Și toate înseamnă efort, trebuie jertfă, trebuie răbdare. Nu? Astea lucrurile acestea, ele simt, dar au nevoie să vadă că trăim și noi așa. Și acum, sigur că o biserică acolo care se face este minunat. Ce minunat ar fi să vadă, uite, face o biserică, hai să mergem un grup de la o mănăstire alta și participăm și noi. Să fim acolo. De ce numai să fie doar niște mireni care să vină? Hai să venim și noi odată la o astfel de lucrare. Măi, 20 de oameni, dacă vin pentru 2 săptămâni, se simte imediat, atunci pe loc. Și apoi mergem noi altă parte. Și fiecare așa se vadă că am putea cumva lucra împreună. Poftit? Cineva meu, Vermești, n-a chemat niciun călugăr. A făcut hramul de unii singuri. A murit la mănăstirea vecină duhovnicul. Nici n-am știut că l-au mormântat. Vă dați seama la ce să ajunge. De asta zic și eu, ai gândul într-adevăr să tinzi o punte de comunicare. Gata, ce vreți să organizați voi acolo.
Noi ne confruntăm vizibil, părinte, cu aceste structuri care vor să lupte cu Evanghelia, sunt doar, de fapt, să schimbe Evanghelia cu o nouă ordine mondială și biserica cu un nou guvern mondial. Astea se țipă pe toate ecranele, vedem. S-au infiltrat oamenii ăștia, că chiar și în toate structurile, și atunci, deci, noi suntem conștienți, deja se țipă pe ecrane peste tot. Este întotdeauna o luptă efectivă între linia evanghelică și linia veacului acesta. Așa ne-ați spus. Ne-ați spus că aceste grupări cumva așa, anticriste, sectare, etice, au putere că noi am slăbit. Adică că noi am slăbit. Hai să ne întâlnim unii cu alții, să ne întâlnim m-am spus, într-o rugăciune comună, într-o lucrare comună. Și atunci, ei văzându-ne, vor veni și oamenii, vor simți adevărat. Spunea un copil, părinte, eu merg la școală și merg cumva într-o țiută decentă, sunt cumva stigmatizat, sunt îndepărtat. Măi, fii tu lider. Să se vadă că tu crezi că așa se umblă și dacă tu faci lucrul acesta frumos, cu bucurie, cu pace, răspunzând cu obrazul întors a creștinului, vei fi urmat. Pentru că au nevoie de modele adevărate, de modele de viață, modele care să creadă în ce trăiesc. Și sigur că va fi bine. Dacă conștiința acestei unități ca din noi, cum se vede de asta, necazurile vor fi cele care ne vor uni iarăși, adică Dumnezeu va face o binecuvântare cu noi, portându-ne pe niște încercări, ca să devenim noi mai uniți, ca să se deschidă ochii asupra liniei de la care am bătut. Credeți că niște încercări acum sunt mai chiar necesare ca să trezească altcumva poporul ăsta care, dacă le-a scăzut deci puterea de conștiință, din libera lui cugetare, deci credeți că este, că au mai fost de atâtea vremuri, știți foarte bine că asta e perioada asta în care încercările v-au făcut mai uniți și spuneți, ne-a venit greu. La momentul în care ne-am dat seama pentru cine aflăm noi acolo, viața s-a schimbat. Credeți că Dumnezeu își va face mina asta iar cu noi, să ne poarte pentru încercare ca o binecuvântare? Ca o dovadă este că Maica Domnului este cu noi, vă puteți nu mai imagina câte minuni se fac de prin Giurgiu. Ați auzit de icoana Maicii Domnului, care le cremnează, permanent le cremnează și este foarte interesant că nu se scurge deloc, intră în icoană în sine și iarăși în sfârșit permanent. Au fost cazuri de minuni însăvârșite la icoanele acestea. Chiar aseară îmi povestea că dovada este că puterile cerești sunt peste noi. Peste noi, din cei grăitoare, pare tot mai mult și ne dovedesc existența și apropierea și dorința celui de a rămâne în sfârșit în planul acesta dumnezeiesc. Toate icoanele săpăcătoare de minuni care se descoperă astăzi nu sunt altceva decât dragostea celui față de noi și apropierea noastră, aș zice. Aia este o mângâierea la care noi trebuie să ținem cu tot sufletul, cu tot din adinsul. Și că aici e odorsia noastră este cea care în sfârșit a mai rămas oarecum și în Balcani și în Occident. Creștinii și ulesc cu atâta putere pentru lucrurile care se desfășoară în cadrul neamului nostru. Chiar și sfinții ăștia ne băgați în seamă, unii lăcătuși și alții. Sunt lăcătuși, alții sunt Ioan Iosebitu și câte sunt, dar dacă tu tai un târnăcop să sapi o temelie, să faci o așezare, ceva, acolo dai peste o semintele înaintașa nevoitorilor, pe care nimeni nu i-a știut, dragii, nimeni nu i-a cunoscut, dar viața lor, nevoința lor apare acum, poate în vremuri cele mai grele. Și sunt un grai viu pentru noi să le urmăm în viață. Citeam acum de curând viața Sfântului Maxim Mărturisitorul. Este, cred că pentru noi, cel mai frumos model de viață monahală. Simplă, curată, fără niciun fel de compromis. Credința în Hristosul cel mărturisit și cu predania pe care Sfinții Părinți ne-au dat-o. Nu se poate. Noi nu avem față de acest lucru niciun fel de abatere, trebuie să nu avem. Și indiferent cum ar fi să o mărturisim. Să urmărești o vlăguială, Părinte Stareț. E o vlăguială mare, deci știu că-s pe calea cea bună, cred în dogmele ortodoxe, să află în mănăstire, dar apare o vlăguială lăuntrică și până la urmă le strecură această îndoială.